De ce mă miroase câinele la fund? De ce își bagă câinele tău capul între picioarele mele? Aud deseori această întrebare, pusă de obicei pe un ton ridicat, cu o voce ascuțită de spaimă sau de jenă. O aud de la copiii și adulții care nu au avut niciodată câini, dar mai ales o aud de la femeile care sunt gravide sau la menstruație. Cei mai mulți dintre ei se și feresc în același timp. Eu le răspund întotdeauna cu un zâmbet pe buze și cu răbdare, pentru că mulți dintre ei se sperie, devin agitați și, prin comportamentul lor, agită și câinele, lucru care nu este deloc de dorit. Sigur, pentru persoanele care nu sunt familiarizate cu obiceiurile câinilor, poate fi destul de neplăcut să se trezească cu un năsuc rece și umed în zonele intime, mai ales dacă respectivii se și tem de câini așa în general. E foarte greu să scapi de insistența unui câine care vrea să te miroasă. Este de datoria proprietarului de câine să îl calmeze și să îți explice ce se întâmplă. Unii aleg să își țină câinii în lesă, să îi încuie în altă cameră, oriunde departe de persoana pe care aceștia vor să o miroasă. Mie nu mi s-a părut niciodată o idee bună, dacă vreau ca omul respectiv să mai intre în casa mea și a doua oară. Eu prefer să țin câinii lângă mine până le explic oamenilor ce se întâmplă. După ce mă asigur că musafirii au înțeles despre ce este vorba și sunt de acord cu situația, le dau drumul câinilor să adulmece noile mirosuri culese din zonele intime ale celor care ne-au intrat în casă. Și acum ajungem la întrebarea din titlu. De ce miros câinii zonele intime ale oamenilor sau ale altor câini? Ei bine, câinele este un animal care se bazează foarte mult pe miros. Fiecare ființă are mirosul său unic, pe care câinele îl poate simți și descifra. În zonele intime, mirosurile sunt puternice, oricât te-ai spăla, și transmit tot ceea ce l-ar putea interesa pe câine. Atunci când un câine te miroase la fund, el află despre tine nenumărate informații pe care noi, oamenii, le putem afla privind la interlocutor, citind undeva despre el, urmărindu-i comportamentul și așa mai departe. După ce un câine te-a mirosit în zonele intime, el știe totul despre tine. Dacă ești bărbat sau femeie, tânăr sau bătrân, sănătos sau bolnav, dacă ai o fire dominantă sau nu, în ce stare de spirit te afli, dacă ești vesel, trist, speriat, nervos și așa mai departe. Atâta timp cât câinele nu te poate mirosi în zonele intime, el va fi confuz în privința ta. Nu va ști unde să te încadreze, nu va ști dacă îi ești prieten sau dușman, dacă trebuie să te accepte sau să te atace. Permite câinelui să te miroasă, să îți adulmece mirosurile și garantat veți deveni prieteni imediat. Pentru câine, să te miroasă în zonele intime este ceva firesc, ceva natural, un gest pe care îl face din instinct și care îl ajută să te cunoască și mai apoi să te iubească. Nu te speria, nu ridica mâna spre câine și nu te agita. Rămâi pe loc cât poți de calm și lasă câinele să facă ceea ce pentru el este cât se poate de natural, să îți miroasă zonele intime pentru a te cunoaște cât mai bine posibil. Felicitări! Tocmai ai căpătat un nou prieten, unul care nu te va trăda niciodată. Cu mii de mulțumiri pentru că ne urmăriți și ne susțineți. Iată câteva din comentariile culese de la alte videoclipuri, lăsate de oameni care ne-au vizionat videoclipurile și care au considerat că merităm câteva cuvinte interesante. Vă mulțumim din suflet!